Salutare! Te-ai gândit vreodată cum ar fi să te trezești în fiecare dimineață cu o altă priveliște la geam? Astăzi îți prezint această superbă căsuță pe roți, partenerul perfect pentru escapadele tale. Hai să-ți arăt de ce o să te îndrăgostești de ea. Hai să-ți prezint un roller Team Sirio 599, Trigano Carioca 20 TDCi 125 de cai, manuală 2005. Regăsim aici o autorulotă extrem de inteligent construită și foarte populară printre pasionați, fiind recunoscută ca un model ideal pentru familii sau pentru cei care își doresc o autorulotă compactă, dar incredibil de spațioasă în interior. Unul dintre marile avantaje la Roller Team Sirio 599 este lungimea, are exact 5,99 metri. Asta înseamnă că o poți conduce extrem de ușor, o parchezi fără stres în orașe și, foarte important, plătești taxe mult mai mici la feribot sau autostrăzi decât pentru o autorulotă uriașă. Ai acces din ambele părți la spațiul de depozitare sub patul de o persoană și un lăcaș pentru butelia de gaz. Iată două din cele 6 locuri de dormit ale autorulotei cu geam ca să te poți bucura de un superb răsărit. Lângă cele două paturi avem și dressingul, că trebuie să ne depozităm undeva hainele. Și acum urmează bucătăria sau chicineta, cum vrei tu să-i spui, unde avem un aragaz cu 3 ochiuri, o ghiuvetă, frigider, multiple spații de depozitare, coș de gunoi și un radiator care să ne încălzească în serile friguroase. Și acum, după prezentarea dormitorului copiilor, a bucătăriei, a dressingului, hai să-ți prezint și living-ul. În living beneficiem de o masă de 4 persoane, de încă o banchetă, un televizor și tot din living facem accesul către baie și cabina de duș cu care este dotată această autorulotă. În continuare am să-ți prezint dormitorul matrimonial cu acces din living, el este sus la mansardă, unde pot dormi foarte confortabil 2 adulți. Scara de acces către dormitor și multiple alte spații de depozitare. Căsuța noastră beneficiază și de panouri solare, invertor și acumulatori ca să fii independent energetic. Și în încheiere, haide să-ți prezint perspectiva șoferului. Avem o motorizare diesel de 2 litri, fără filtru de particule, cutie manuală în 5 trepte, cameră marș arrier ca să poți manevra liniștit în orice loc de parcare și cel mai important aspect, că mașina a fost retapizată integral și saltelele sunt absolut noi. Bineînțeles că beneficiază de 12 luni garanție și prețul este de 19.800 de euro. Așadar, intră pe petnor.ro dacă îți dorești autoturisme rulate de calitate.